Bună! De ceva vreme am început să folosesc aceste peciuri de ochi de la Better Skin, care mie îmi plac foarte mult. Au în compoziție 3 ingrediente cheie, acid hialuronic, colagen și aur și se aplică super rapid. Înainte de a-i aplica, eu îmi curăț tenul foarte bine și nu aplic niciun produs de skincare. De altfel, nu există un mod corect sau incorrect de aplicare, iar eu, sincer, îi folosesc pentru mai multe zone ale feței. Pentru ochi, eu îi aplic cu partea mai lată pe zona de interes și anume cearcăne sau riduri fine. Îi las să acționeze în jur de 20 de minute, după care îi îndepărtez și masez ușor. Și continui cu rutina de skincare. Iar ca truc, eu îi țin la frigider și îi folosesc în medie de 2-3 ori pe săptămână. Atenție, nu este nevoie să clătiți fața după ce i-ați aplicat. Și după cum spuneam, mie îmi place să-i folosesc și pe alte zone ale feței, pentru o hidratare mai mare sau pentru a trata riduri de expresie. Și ce mai îmi place foarte mult la ei este faptul că au o textură foarte fină și lejeră, aproape că uiți că-i porți, iar zonele unde au fost aplicați rămân super hidratate. Cutia conține 60 de bucăți, suficient încât să vă ajungă o perioadă destul de mare. Dacă erați în căutarea unor astfel de plasturi, eu vi recomand pe aceștia de la Better Skin, care pe mine m-au cucerit. Bye!